are gol mormântul vieții noastre fără de Dumnezeu? Viața noastră în care Dumnezeu este ținut deoparte, închis departe de inima noastră ca un mort, nu? Cum spune nihilismul de astăzi, că o și muri Dumnezeu. Cea în care Dumnezeu nu are nicio relevanță practică, nu are nicio influență asupra vieții noastre practice. Numea Sfântul Părinte Papa Ioan Paul al II-lea ateist practic. Creștinii noștri sunt toți ultracredincioși, dar sunt practic atei. Viața aceasta a ateismului practic, a religiei în privat, când ieși afară, ești cu tot o altă persoană. Da? Continuă? Atunci noi nu am murit cu Hristos. Și invalidăm botezul. El e valid sacramental, spre o sânda noastră. Cum ar trebui să schimbe credința în înviere modul nostru de viață? Nu poate fi viața unui credincios asemenea unuia care nu are speranța învierii. Trebuie să fie asemenea vieții lui Lazar, prietenul Domnului, care a fost înviat în Betania. Asta este adevărul despre noi. Noi nu mai suntem creștini neînviați. Am fost înviați de Hristos deja sufletește și trebuie să rămânem așa. De asta am primit haina albă la botez. Și dacă, sigur, dacă am șifonat-o, dacă s-a întâmplat ce s-a întâmplat, ne-a lăsat Domnul sacramentul spovedaniei. Ca să nu ne surprindă moartea așa, cu lumina stinsă, nu? Cu flacăra lumânării stinsă, cu coroana de pe cap aruncată, că nici nu știi că ai avut-o vreodată, cât ai născut direct sclavul lumii acesteia, cu haina de la botez albă, nici nu ne, cum să zic, nu ne vine să ne gândim la ea, să ne amintim de ea când știm ce am făcut cu ea. Mă gândeam, apropo de mormintele de cimitirul de la Dragșina, mă gândeam, uitați, astăzi noi trăim o vreme în care, aduc la modă eutanasia. În Spania s-a aprobat eutanazia, nu este nicio problemă. În Franța, inclusiv episcopii catolici cochetează cu ideea de a aproba eutanasia într-un anumit fel, de a o justifica. Am zis, atitudinea față de moarte îți spune ce crezi despre înviere. Dacă creștinii când au reușit să iasă din catacombe, din orașele morților, din subterane, după Constantin cel Mare, în curând o să avem celebrarea lui Constantin și Elena, au transformat mormintele morților creștini în cele mai frumoase cămări. Nu noi spunem la liturghie, preoții, când pregătim Euharistia la altar, spunem că s-a transformat mormântul tău, a devenit mai somptuos și mai luminat decât cămara de nuntă regală. Ori în lumea de astăzi, cu eutanasia, și nu numai atât, că înainte de eutanasie am avut deja incinerarea, noi nu mai avem niciun fel de cult al morților. Dacă ar fi să păstrăm etosul creștin din secolul IV, la intrarea în New York ar trebui să avem o serie de zgârie în New York. Gândiți-vă câți oameni, nu știu, cred că 15 milioane de oameni sunt în New York. Câți mor pe zi? Foarte mulți, că sunt mulți. România are 15 milioane de toți, cred că pe teritoriul că sunt plecați. Dacă într-un oraș introduci toată România, îți mor foarte mulți pe zi. De aia, sigur că incinerarea este obligatorie, că n-ai loc. Dar dacă n-ar fi ateism practic, ci ar fi creștinism antic, s-ar crea, cum sunt băncile astea și clădirile de birouri, nu? S-ar crea clădiri foarte înalte și luminoase, în care sunt ținuți creștinii decedați, așteptând învierea. Ori asta nu o să vedeți în următorii 200 de ani. Bine ar fi să fiu eu profetul mincinos. Da? Pentru că lumea nu crede în înviere. Și noi ne-am născut în această lume care ne presează nu să nu credem în privat, ci să ne comportăm în afară ca și cum n-am crede. Și atunci mântuirea noastră este pusă în joc, pentru că am citat din Pavel, care spune că dacă vei crede din inima ta că Dumnezeu l-a înviat pe el din morți, te vei mântui. Și dacă nu se vede lucrul ăsta, că am zis că din ce faci se vede? Femeile ori veni la mormânt să lungă pe Iisus, nu se gândi că o să înviat.
Deci nu credeau. Deci din ce faci se vede dacă tu crezi cu adevărat sau nu crezi. Nu contează ce declari. Că e frumos în România să spui de Paști Hristos a înviat, adevărat a înviat. Contează ce faci. Tu ca persoană, familia ta, comunitatea din care faci parte, nu? Și până la urmă toată țara. Și dacă nu, sunt două învieri, cum am zis, nu este numai una. De aceea să ducem tuturor bucuria învierii lui Hristos și a învierii noastre. A prezenței Domnului înviat în mijlocul nostru în Sfânta Euharistie. Și să ne aducem pe noi înșine vii dinaintea Lui, că ne-a înviat. Ne-a înviat ca să fim ai Săi, să fim poporul Său, să-L recunoaștem ca Dumnezeul nostru și noi să ne recunoaștem ca fiind ai Săi, iubiții Săi, proprietatea Sa. Astfel, nu, Ezechiel, vreau să închei cu aceste cuvinte ale prorocului Ezechiel, astfel veți ști, veți recunoaște că eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. Atunci când voi deschide mormintele voastre și vă voi scoate pe voi, poporul meu, din mormintele voastre, ca să aduceți, să trăiți o viață prin care să preamăriți pe Dumnezeu în fiecare moment. Pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Spirit. Amin.